Ce faci, Silviu? Bună! Salut! Silviu a ieșit și a intrat din nou și apoi a ieșit iar. Da, se chinuie. Și mă mai intră. Nu, Nu te mai auzim. nu te mai auzim. Super. Asta am auzit. Super ok. Dacă tot de mirosim perciuni și zicem, Laurențiu, foarte mișto cartea ta, pe care nu ți-am citit-o, dar mă uit la fața ta, înțelegi și știu că e foarte mișto. Știi? Da. Și cărți... Altă rutină. Nu mai fac mâncare... Gen, nu mai fac mâncare să mă flexez pe oameni. Fac mâncare chiar fac mâncare ca să o mănânc. Să la liman dintr-o astfel de criză. Next. Diana? Da. Este rândul tău să ne provoci, nu? Nu este rândul meu, este rândul lui Cosmin. Da, este rândul meu. Diana, bate pumnul. Că mi-am luat și eu tot felul de produse, am început să stau pe Reddit-ul de... pe subreddit-ul Serios? Da, mă dau cu The Ordinary. I don't know, man. Sounds pretty gay to me. Și eu mă dau cu cremă în fiecare zi, de față. Cu cremă de picioare te dai acolo. Cu cremă de pantofi, vreau să spun. Cremă de mergători. Pentru toate fetele frumoase de Proud, de la... Nu știu, măi, fată, tu faci HR și... Și ce-am făcut eu? Păi mă hărțuiesc toate fetele astea, nu vezi? Gata, măi, fetelor, Ruby, lasă-mă, dracu. Dar mai lasă-mă viața mea. Dar mai lasă-mă să-mi beau la față. Beau la Te iubesc viața mea, dar mai lasă-mă, Da, dracu. mai lasă. Mă caută garda prin cartier. În cazul meu e Niki Tutorials, Bogdan. Bună seara, bun venit la Urban Groove! Chiar nu vrei să ne dați vreo 2-3 versuri acum, dacă tot... Băi, corporatiștilor! Facem overtime în agenție? Voi plecați la 6 de la corporație? Să-mi mai danez eu rup lesa, nu mă poți dresa. Licență poetică, amice. Caută și tu în dom. Recording, la revedere. Îmi pare rău că s-a terminat acum. Nu e important traseul, ci prietenii pe care ne-am făcut pe drum.